Ziua Jandarmeriei Române a fost sărbătorită astăzi la Drobeta Turnu Severin cu ocazia împlinirii a 174 de ani de la înființarea Jandarmeriei Române. Cei care au trecut astăzi prin fața Palatului Culturii au putut observa tehnica din dotare și aparatura jandarmilor mehedințeni expuse de la primele ore ale dimineții. Evenimentele au continuat în sala Virgil Ogășanu, unde a avut loc un simpozion dedicat acestei zile. Sărbătorirea zilei Jandarmeriei Române este pentru noi un prilej de evocare și omagiere a trecutului glorios și a prezentului înnoitor ale acestei arme cu frumoase tradiții în istoria poporului român și suntem datori prin faptele noastre cotidiene să ne ridicăm la înălțimea valorilor pe care le-am moștenit în cultura noastră organizațională. În cei 174 de ani de existență instituțională, Jandarmeria Română a parcurs un traseu sinuos, marcat de multe dificultăți, dar și de numeroase împliniri, prezentându-se astăzi ca o instituție credibilă, solidă și profesionistă, al cărei rol este din ce în ce mai bine adaptat cerințelor societății actuale de siguranță publică și echilibru, normalitate și respect pentru cetățean. La mulți ani din partea Preasfințitului Părinte Nicodim, Episcopul Severinului și Stretaiei, rugând pe Bunul Dumnezeu și pe Sfinții Arhanghel Mihail și Gabriel, care sunt ocrotitori spirituali ai jandarmeriei, să dăruiască tuturor jandarmilor români sănătate, fericire și mult ajutor în activitate pe care o împlinesc spre binele societății românești. În cadrul acestui eveniment au participat autoritățile locale și județene, dar și oameni de cultură și istorici. Astăzi, la data de 3 aprilie 2024, venim și cu această monografie, să spunem, chiar dacă nu este o monografie în sensul deplin al cuvântului, pe care am inițiat-o la propunerea domnului colonel Ionel Dina. Era o monografie necesară pentru că jandarmeria a fost o instituție esențială a județului Mehedinți, așa cum s-a întâmplat în toată țara. Toate județele au beneficiat în acești 174 de ani, dar îndeoseb după 1893, de o astfel de instituție. Ziua Jandarmeriei Române este marcată în fiecare an în data de 3 aprilie, dată la care în anul 1850 domnul Moldovei Grigore Alexandru Ghica a aprobat hotărârea divanului obștesc semnând actul de înființare a jandarmeriei, legiuirea pentru reforma corpului slujitor în jandarmi.